Din cauza numărului mare de accidente din ultima perioadă, la trecerile de pieton de pe Bulevardul București pot fi văzute două refugii pietonale. Construcția acestora a demarat la inițiativa primăriei cu sprijinul Poliției Rutiere Giurgiu. Conform arhitectului șef al primăriei, refugiile au fost gândite cu scopul de a îndrepta privirea trecătorilor spre sensul de mers al mașinilor. În acest moment, pe calea București, în zona Pasarela și intersecțiile cu străzile Acetilenii și Ierusalim, lucrările sunt aproape gata. Următoarea lucrare de acest gen va fi făcută în intersecția cu Bulevardul Daciei. În total, în municipiul Giurgiu vor fi 4 astfel de refugii în punctele critice unde periodic au loc accidente rutiere soldate cu victime.